Noua lege privind carantina și izolarea conține un articol care prevede detașarea obligatorie a medicilor. Deputații au modificat noua lege privind carantina și izolarea și au adăugat un articol care prevede posibilitatea detașării obligatorie a medicilor, dar și a personalului paramedical și auxiliar în zonele cu deficit, în situații speciale, cum este criza COVID. Reprezentanții sindicatelor medicilor au cerut ca în prima linie la detașări să fie trecuți medicii militari, apoi să fie vizați și cei civili, lucru de care s-a ținut cont până acum. Am observat că ceea ce noi am propus a fost luat în considerare, iar în forma definitivă adoptată aseară de Senat, apare ca medicii vor putea fi detașați cu acordul lor sau vor putea fi detașați fără acordul lor dacă nu se îndeplinesc, nu se rezolvă problema lipsei de personal în anumite spitale, doar în momentul în care a fost epuizată și resursa militară. Pentru că, exact cum spuneam și guvernului, în România, momentan, noi avem medici militari care sunt la ordin și care pot fi detașați oricând este nevoie de ei. În acest moment, spitalele din Olt, unde se tratează pacienți COVID, nu au solicitat detașarea de personal medical, dar alte spitale, unde numărul cazurilor de coronavirus este foarte mare, atât în rândul populației, cât și al cadrelor medicale, au făcut deja solicitări. Argeșul, unde numărul cazurilor a depășit cu mult 1000 de pacienți, a cerut ajutor atât pentru personal medical, cât și pentru pacienți. În acest moment, pacienți cu COVID de la spitalul din Pitești sunt tratați la Caracal. Din fericire, până acum nu avem un număr foarte, foarte mare de medici și asistente care au fost diagnosticate COVID pozitiv. Deci, din câte știu eu, momentan nu cred că e nevoie de detașare. Deci este posibil ca, dau exemplu, Argeșu să solicite cadre medicale de la Olt? Argeșul va solicita cadre medicale, nu va putea solicita cadre medicale de la Olt, însă, într-adevăr, comitetul care va analiza situația va lua cadre medicale din spitalul de unde se consideră a fi cadre medicale mai multe și unde nu este nevoie de atât personal. Cu mențiunea că inițial va trebui să apeleze la spitalele militare. Este posibil ca și alte spitale să facă astfel de solicitări. De exemplu, conducerea spitalului din Craiova a subliniat în nenumărate rânduri că personalul medical este supra-solicitat și a ajuns la epuizare după atâtea luni în care s-a lucrat la foc continuu.